Perfect Show, Hip Hop Salsa. La acea secțiune, David Dance și Gloria Dance Temptation. Da? La acest festival țin să vă anunț că s-au înscris peste 750 de copii, lucru care ne bucură pentru că a luat o foarte mare amploare acest festival în cadrul școlilor de dans. Exact cum spuneam și mai devreme, în următoarea ediție vom departaja puțin lucrurile și vom crea secțiuni speciale pentru copiii care fac doar dans modern și secțiuni pentru copiii care fac doar dans sportiv, chiar dacă dansează dans modern. Principala lor activitate este dansul sportiv și vom pune rândurile foarte clar. Încercăm să evoluăm de la festival la festival și să organizăm lucrurile mult mai corect și obiectiv față de toți copiii. Avem muzica, play! Felicitări!